Ciao! Salutare tuturor, sunt Teddy și astăzi o să fac primul episod din GTA Vice City. L-am în comun făcut pe Cosmin. Salut! Și hai să începem. Eu zic să începem misiunile. La ce te joci? Vice City Deluxe. Deluxe mod? O să facem doar o misiune. Da, Deluxe mod. Ăsta... Cum să zic? Мы начинаем нашу программу сообщений из Госдепартамента. Все мосты и некоторые дороги, находящиеся в районе метрополитена Вайс-Сити, закрыты по причине прогноза плохой погоды. Сильный ураган уже прошелся по... Deci... Personajele care vorbesc în joc s-aud pe altă limbă, nu știu de ce. În acest episod o să fac doar o misiune, deoarece Bandicam nu mă lasă să filmez nimic de joc. Da, gata, am multă. De fapt o să filmeze editul potențial. O să continui seria. Dacă continui bine. Nani, mă! Nani, mă! Ce? Nani, mă! Mă, ce strâmp e pe aici? Bine, nu știu, dar mie mi se pare că e strâmp. Mă scuzați dacă folosesc parole, dar... Și puteți să ne schimbăm personajul, adică din Tommy Vercetti, îl punem tot pe Tommy Vercetti, dar... O să vă arăt. Îi schimb costumul. Uitați. O să vezi și tu. Uitați. Este ăsta care l-avem acum. Deluxe Tip, Deluxe Paritines, Deluxe Random Dice, Deluxe Tommy, Deluxe Walk in the Park, Ăla e zombie? Deluxe și Enjoy Differ. O să-l pun pe ăsta, nu pe ăsta. Îmi place mie. O să vezi și tu un video pe mine. Ok, o să mergem aici. Deci vreau să vă spun că și Cosmin a început o nouă serie cu Max, cum îi zice că am uitat? Max Payne. Max Payne. Acum trebuie să mergem la lui, o să facem misiuni la lui. Și o să, când nu filmez, o să încerc să văd dacă pot să merg. Cosmin mi-a spus că pot să merg, dar nu pot. Nu pot să nu spun. Ce? Nu, în ăsta. Pot să nu? Ăsta-i Deluxe 2? Deluxe. În ăsta nu, Deluxe 2. Da, măcar e fan de ok, aici mergem jos. Uitați ce frumos este Tommy acum. Are ochelari și barbă. Bine, are ochelari de soare. Fiesta! Иди и поспи немного. Он говорит, я все... Nu o să pun numele misiunilor în descriere. La titlu.
Acum trebuie să mergem să ne schimbăm de haină, să luăm motocrossul acesta. Cosmin, știai că în GTA ăsta, în GTA Vice City Deluxe, în loc de scuterul ăla care era acolo între blocuri... E un cărcior. Nu. E un motocross. Eu mă aud la tine. Da, te auzi. Cred că n-are prea mult sunat jocul. Dar na. Și într-un episod, cred că o să ne cumpărăm ceva bar sau nu știu. Mai exact în episodul, cred că 5 sau 6, magazinul lui Rafael. Și ne-am îmbrăcat în costum super. Хороший мотоцикл. Cât am filmat, nu știi? Nu. Ok, eu l-am pus jocul pe spaniolă, că înțeleg un pic mai bine. De fapt nu prea înțeleg, dar vreau să învăț. Acum o să mergem la roz. Adică știu unde mergem, că am mai făcut misiunea asta. Bine, nu când am făcut-o și este pe port. De acolo lângă port. Trebuie să mergem cu ei. Că trebuie să vină în față cu noi. Cred că sunt episoadele. Pe GTA să luăm asta, cred. Bun, asta, știi. De fapt, tot pe Spania. În afară de alea din anii 80. Ты будешь работать на моего отца? Da, bine! Ты и дальше будешь держать свою руку у меня на коленях? Știu parola la Возможно. acest joc. Să mergeți Это так pe сложно иметь богатого и могущественного отца. tu știi? Care? Sea Vice. S-E-A-W-A. Știu, aia. Bine că m-am băgat și eu în tur. Și fapt în 2 sturi m-am băgat. Și ca să nu mai scap de poliție, le avem mele. Da, hai să trecem mai la sol. În GTA Vice City Rusia, aici o mă dă, bine, nu l-am. You came totally too close to me, loser. Dar Ладно, еще увидимся, красавчик. aici Не este сомневаюсь. cu destrictiv. Și cam atâta a fost. Nu uitați să vă abonați, să dați like, share și subscribe. Pa! Pa!